Societatea Parc Industrial Hitserele Hemeiuș și-a stabilit bugetul de venituri și cheltuieli pe 2014, dar consilierii județeni nu l-au aprobat, deoarece nu au fost de acord cu vânzarea clădirilor. Propunerea de vânzare a aparținut managerului firmei, Adrian Iordache, care arăta că acestea presupun cheltuieli mari cu utilitățile și reparațiile, dar aduc venituri destul de mici. Consilierii au cerut ca acestea să fie concesionate, iar întreținerea să cadă în sarcina firmei care ia spațiile în concesiune. Aleșii au cerut să se facă ajustarea bugetului în funcție de această modificare. Aprobarea bugetului de venituri și cheltuieli pe anul 2014 la Parc Industrial HIT, restanța de la ședința precedentă, cauzat de discuțiile care s-au purtat la comisii. Dacă sunt observații, pentru că a fost destul de discutat acest subiect, trebuie să fim de acord cu toții. Noul buget prevede venituri totale de 2.549.700 de lei obținute din exploatarea parcului, cu 69.070 de lei mai mari decât în 2013. Concret, HIT Park va obține 990.000 de lei din chirii și taxa de servicii și 1.539.700 de lei veniturile din utilități, reprezentând consumul clienților. Am convenit să creștem veniturile cu 200 de milioane vechi, respectiv 20.000 lei, și să diminuăm cheltuielile cu salariile tot cu 200 de milioane vechi, deci la sfârșitul anului calendaristic vom avea un profit brut de 89.000 lei, respectiv 890 milioane. În luna iulie ne propunem să venim cu o listă de investiții pentru anul acesta din resurse proprii și, bineînțeles, să vedem impactul hotărârii anterioare a Consiliului Județean vis-a-vis de reducerea chiriilor și schimbarea categoriei de încadrare o serie de spații. Bugetul de cheltuieli va fi de 2.500.700 de lei, din care 2.081.330 de lei cheltuieli cu bunuri și servicii, iar 376.370 de lei cheltuieli de personal. Profitul estimat este mai mare cu 670 de lei decât în 2013, însă cifra de afaceri va avea o creștere de peste 94.000 de lei. Au existat și două mici observații, una la bugetul de personal, alta privind propunerea Consiliului Județean de a diminua chiriile, propunere pentru care nu a fost emisă nici o hotărâre și nu poate fi pusă în practică. Data trecută s-a discutat de propunerea comisiei de a diminua chiria de la 4 euro la 2 euro. Da. Nu există o hotărâre dată în sensul ăsta și deocamdată nici nu o pot bugeta, nici nu o pot aplica. Ca urmare, așteptăm o decizie din partea Consiliului Județean în sensul ăsta. Da, o să avem la următoarea ședință. Asta era și rugămintea mea, dacă se poate cu prioritate, ca să o putem aplica cât mai rapid. La următoarea ședință. Și pe aceea vă rectificați bugetul în funcție de această hotărâre. Dacă nu am această hotărâre, nu pot să fac rectificare. La proxima ședință Mulțumesc. Actualizăm propunerea făcută tot în plenul CJ-ului.